Sfințenia și pedeapsa. Prin lumina sa și prin adevărul său, Hristos ne-a dus soluția cea mai fericită, nu numai în relațiile dintre om și Dumnezeu, ci și în relațiile dintre om și om, dintre stat și stat, dintre popor și popor. Ferice de oricine caută și are această lumină. Sistemul lui Hristos, bazat pe iubire și dreptate, pe libertate și sfințenie, ar fi adus cu adevărat fericirea și îndestularea tuturor oamenilor. Ar fi adus libertatea tuturor popoarelor, făcând din toate națiunile lumii o mare familie fără granițe, fără tirani și fără exploatare. Dar oamenii l-au respins pe Hristos și l-au cerut pe Baraba. De aceea, lumea acum nu mai poate scăpa de Barabe, de fiii și urmașii Barabelor. Ea și ea ales și ea și alege. De aceea Dumnezeu îi lasă pe aceștia să o chinuie. Poate ștreangurile din care împletise Iisus biciul cu care alungase negustorii din templu erau legăturile pe care abia le luase de la boi și de la oile lor pe care el le slobozise, dându-le drumul să plece dezlegate. Din legăturile cu care aceștia îi robiseră pe alții, Domnul făcea mijlocul de pedeapsă pentru ei. Nu face pe nimeni să sufere din pricina ta. Pentru suferința celor nevinovați te va bate Dumnezeu pe tine, cel ce o pricinuiești. Dacă cineva are putere în vorbă și în faptă, dacă o lucrare are putere în luptă și în roade, dacă o mișcare are putere în avânt și în întindere, acestea sunt dovezi că acolo a fost și este jertfă. Fără jertfă nimic bun, înălțător și sfânt nu trăiește, nu propășește, nu biruie și nu rodește pe pământ. Puterea Domnului Isus este jertfa Lui, care din momentul acceptării ei era ca și dată. Pe temeiul acestei jertfe, El a venit în lume și, luându-se la luptă cu toate puterile înspăimântătoare ale întunericului, le-a supus și le-a zdrobit, începând de la templu și până la Golgota, pentru ca să izbăvească din robia lor tot ce era robit prin înșelăciune și silnicie. Și așa va face Hristos totdeauna. Pe temeiul jertfei și al crucii sale, Domnul Iisus vrea acum și poate acum să te mântuiască și pe tine, dragă suflete pierdut. Să știi că Iisus Hristos este un mântuitor care poate să facă tot ce vrea în cer și pe pământ. Și El este gata să și facă totul pentru tine dacă tu îi ceri aceasta din tot sufletul tău. Cere-i și primește prin credință asta. Este o mare nenorocire când nu înțelege cineva ce spui, dar e nespus mai mare când, fie din cauza prostiei, fie din cauza răutății lui, fără rușine de conștiința sa, fără teamă de Dumnezeu și fără respect de adevăr, spune ce nu ai spus și ce nici nu te-ai gândit măcar să spui vreodată, învinuindu-te prin asta numai ca să-ți poată face rău, și trupește și sufletește. Un astfel de om este un demon. De oamenii proști sau necinstiți trebuie să te ferești totdeauna, căci tot ceea ce nu vor înțelege ei sau nu le va conveni lor, vor răstălmăci și se vor duce apoi să le arate autorității că ai spus cine știe ce prăpăstii. Iar judecata aceasta grăbită și nedreaptă va fi gata să te condamne îndată pe astfel de mărturii îngrozitor de neserioase și de răuvoitoare, ca pe Domnul Hristos. Omule, teme-te de Dumnezeu și de judecata Lui cea dreaptă și nu face nimănui rău cu niciun cuvânt. Nu fii cu o inimă necinstită și rea, învinuind și pârând pe cineva. Nu învinui și mai ales nu pârâ pe nedrept, răstălmăcind spusele cuiva ca să-i faci rău, căci te va bate Dumnezeu și pe tine și pe urmașii tăi, cum i-a bătut pe cei ce îl învinuiau pe Mântuitorul cel nevinovat și pe urmașii urmașilor lor prin toată istoria până astăzi. Dacă nu înțelegi ceva, întreabă încă o dată. Niciodată să nu-ți fie rușine să întrebi când nu înțelegi ceva.
E mai rușine și mai rău de 1000 de ori să spui rău după inima ta cea rea, ceea ce ai înțeles rău fiindcă n-ai mai întrebat odată. Iată ce rău poate ieși din răstălmăcirea unui cuvânt. Un înțelept a fost întrebat odată cum ai ajuns la o atât de mare și adâncă înțelepciune. Niciodată nu mi-a fost rușine să întreb ceea ce nu știam, a răspuns acesta. Înțelepciunea spune, cine întreabă încă o dată nu greșește. Dar cele două fiare, prostia și răutatea, nu întreabă, fiindcă mai dinainte se gândesc să facă rău. Tot așa se poartă și azi oamenii rău intenționați față de cuvântul Domnului. Își spun cuvintele lor, dar le dau ca fiind ale Domnului. Batjocoritorii Bibliei inventează și interpretează tendențios Evanghelia, atribuindu-i lucruri pe care Domnul nu le-a spus și nici nu le-a gândit niciodată. Și folosesc apoi aceste false susțineri ale lor ca pe niște acuze împotriva lui Hristos. Fiii dezbinărilor, ai tulburării și ai rătăcirii de la credința adevărată strică mereu cuvântul sfânt. Fiecare gură rea și duh rătăcit, pline de îngânfarea neștiinței, răspândesc tot felul de interpretări prăpăstioase, după prăpastia din mintea și din inima lor, dar nu se tem să spună monstruozităților spuse de dânsii că sunt cuvintele Domnului. Orbi sunt și nebuni. Scopul diavolului este să dezbine și să slăbească lucrarea bisericii creștine. Iar pentru aceasta știe el că cea mai bună armă este fratele dezbinat și viclean. Nimeni n-ar fi putut face ceea ce a făcut Iuda, dacă nu era el să vândă. Nimeni n-ar fi putut slăbi și împiedica biserica de la opera ei divină pe pământ, ca cei care, din mijlocul ei, au lucrat și lucrează tulburări, dezbinare și vânzări nelegiuite în numele Domnului. Ce grozăvie e aceasta! Nici focul veșnic nu e o destulă pedeapsă pentru ei. O, suflete al meu, respectă și ascultă fiecare cuvânt al Domnului și al învățăturii Lui, fără să îndepărtezi sau să disprețuiești nimic din ceea ce acum tu nu poți încă primi sau nu poți încă înțelege, fie pentru că n-a sosit vremea Lui, fie pentru că n-a sosit vremea ta. Nu te grăbi să iei poziție împotriva îndrumării și mustrării niciodată. Cântărește și așteaptă că și lumina are vremea ei la care vine totdeauna. Credința vede înainte, răbdarea află pe urmă, dar binecuvântarea este la fel pentru amândouă. O, apără-ți ochii de-a morții săgeți, o, apără-ți ochii cu ori și ce preț, ferește-i de o travă privirii șerpești, o, ochii, ai grijă mereu să-ți ferești. Ispita îți caută întâi ochii tăi, prin ei să-ți trimită în suflet văpăi, prin ei să te atragă spre patimi firești. O, ochii, ai grijă mereu să-ți ferești. Cât ochii ți-s limpezi, ție sufletul sfânt, să mergi totdeauna cu ochii în pământ, îți pierzi curăția când alți ochi privești. O, ochii, ai grijă mereu să-ți ferești. Doar ochii iubirii de mamă și soț privește-i într-una, sărută-i cât poți. Aceștia sunt ochii ce-n veci să iubești, de ei să ai grijă să nu ți ferești. Aruncă-ți de pe umeri povara de păcate, aruncă-le sub crucea pe care au fost iertate. Acolo peste ele să curgă acel sfânt sânge ce spală și sfințește pe acel ce și le plânge. Aruncă-ți de pe suflet înghețul și îndoiala și-ți arde în pocăință și în lacrime greșeala. Dă foc fără cruțare gunoaielor plăcerii și un alt om nou te nască, fiorul învierii. Apoi aruncă-ți toată lumească îngrijorare pe umerii puternici ai Domnului tău mare. O grijă doar îți lasă asupra ta într-una, aceea de a rămâne smerit pe totdeauna.
Fii totdeauna om. Fiul meu, nu te încrede niciodată în omul care nu crede în Dumnezeu. Căci dacă el umblă să-L înșele pe Dumnezeu, cel care știe ce este în inima sa, cum să nu te înșele pe tine care nu știi? Fiul meu, nu te încrede niciodată nici în omul care se grăbește să-ți arate o credință lingușitoare. De cele mai multe ori, acesta umblă după un folos de la tine și îndată ce va avea folosul căutat sau va vedea că nu-l poate avea, se va grăbi tot așa de repede să te părăsească sau să te vorbească de rău. Fiul meu, nu-l crede cu grabă pe un necunoscut, căci cine se încrede cu grabă într-un necunoscut este un om ușuratic și va fi toată viața lui furat și păcălit de toți. Fiul meu, cu toate ale tale să mergi cât de repede poți, și cu picioarele tale, și cu ochii tăi, și cu mâinile tale, și cu mintea ta. Numai cu gura ta să mergi încet. Poți să te grăbești cu toate ale tale, dar cu vorba ta să nu te grăbești niciodată. Și între farisei era un om, Nicodim. Între acești oameni care erau fețe de lei, de vulpi, de catâri, de câini, mai era totuși unul care avea față de om, inimă de om, suflet și judecată de om. Vulpile se gândesc numai la vicleșug și înșelăciune, leii numai la cruzime și răzbunări, câinii numai la încolțit și la lătrat. Dar cei care sunt oameni se gândesc și la suflet, la mântuirea lor, la Dumnezeu. Fii totdeauna om. Căci chiar și acolo unde ți se pare că nu se mai găsește niciun om al lui Dumnezeu, adesea afli comorii de frumusețe duhovnicească. Chiar și în Sodoma se găsea un Lot. Chiar și acolo unde un profet ca Ilie credea că nu mai există niciun credincios, Dumnezeu mai avea 7000. Romani, capitolul 11, versetele de la 3 la 5. Învață, deci, fiul meu, să nu disprețuiești pe nimeni, nici chiar pe cei care par cei mai răi oameni. Căci, necunoscându-i, nu știi care dintre ei va veni la Iisus, ci tu cheamă-i pe toți și nădăjduiește pentru fiecare. Dacă ești om, chiar dacă ești dintre farisei și chiar dacă mai trebuie să trăiești în mijlocul lor, duhul și mentalitatea lor de căsută nu te vor împiedica să vii la Iisus, ci îl vei căuta pe Hristos cu un cuget însetat după lumină și după adevăr. Iisus Hristos te va lumina atunci și te va verifica prin nașterea din nou la nivelul cel mai înalt al înțelegerii și trăirii adevărului său, adică la realizarea chemării tale de om. Nicodim a venit la Iisus noaptea. Mulți au venit la Domnul în noaptea necazurilor, spitalelor, închisorilor și încercării. Mulți nu vin ziua, nu vin când sunt tineri și sănătoși, sau bogați sau liberi, nu vin când sunt în locuri de cinste, nu vin când ar putea face ceva pentru Domnul, adică pentru mulțumirea și mântuirea sufletului lor. Atunci le este rușine sau silă, sau le este indiferent atunci, ci vin abia în anii bătrâneții, ai bolii sau ai neputinței, când nu mai sunt buni de nimic, când lumea și diavolul au luat tot ce era bun în ei, tot ce se putea folosi din ființa și din timpul lor. Eclesiastul, capitolul 12, versetele de la 1 la 7. Ce jalnic faliment! Nicodim a venit la Iisus noaptea. Dar tu, fiul meu, unde mergi tu noaptea? Ce faci tu noaptea? Dacă te afli în noaptea ispitelor și a păcatului, sau în noaptea bolii și a neștiinței, sau în noaptea bătrâneții și a singurătății, a lipsurilor sau a dezbinării, nu te duce nicăieri altundeva și nu cere sfat nimănui altcuiva, ci vino numai la Iisus. El te va lumina și te va ajuta să ieși cu bine din toate. Dacă tu ai fost ziua cu Dumnezeu,
Dacă atâta vreme până acum ai fost cinstit și credincios, dacă ani de zile ți-ai îngrijit familia ta, soțul, copiii și părinții tăi, dacă ai fost ziua la biserică și la adunare, unde ai spus sau ai ascultat predici, ai cântat și te-ai rugat cu ceilalți, atunci ferește-te și nu te mai duce noaptea la păcat. Nu face în ascuns nelegiuiri, nu-ți pierde cinstea ta acum, nici nu te lepăda de credința dintâi. 1 Timotei, capitolul 5, versetul 12. Nu-ți părăsi frații, adunarea și biserica la bătrânețe sau la lipsă sau la primejdie. Fii și noaptea cu Isus, dacă ziua ai fost cu El. Dacă îi vei considera pe oameni că știu, îi vei judeca totdeauna aspru, căci cunoașterea obligă. Cu cât știe cineva mai mult, cu atât are mai mult datoria să se poarte potrivit cunoașterii pe care pretinde că o are. Cu cât vezi că cineva are mai puțină cunoștință, aștepți mai puțin de la el și îl judeci mai blând. Spune totdeauna că cei ce fac răul nu știu ce fac, ca să-i poți ierta cum a făcut Mântuitorul. Ca să-i poți ierta pe toți oamenii, trebuie să-i consideri pe toți că nu știu ce fac când fac răul. Dacă îi crezi conștienți, nu-i mai poți nici ierta, nici înțelege, nici scuza, nici iubi niciodată. Nici n-ai voie să faci aceasta. Domnul Iisus s-a rugat: Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Altfel nu s-ar fi putut ruga pentru ei. 1 Ioan, capitolul 5, versetul 16. Să facem și noi la fel. Cuvântul Sfânt ne-a învățat că dragostea acoperă o sumedenie de păcate. 1 Petru, capitolul 4, versetul 8. Cum face dragostea acest lucru? Nu știm. Ea găsește calea totdeauna. Noi înșine avem nevoie fiecare să ni se acopere mereu atât de mult. 1 Ioan, capitolul 1, versetele 8 și 9. Toți știm așa de puțin. 1 Corinteni, capitolul 8, versetul 2 și Galateni, capitolul 6, versetul 3. De aceea, fiecare dintre noi ne putem înșela oricând în judecată. Numai singur Dumnezeu cunoaște tot adevărul. Vino neapărat la Isus cu toate întrebările tale. Vino cu grabă, dar nu pleca cu grabă. Stai liniștit și meditează asupra cuvântului Său. Meditează cu rugăciune până ce îl vei înțelege. Stai îndelung, chiar dacă nu poți sta liniștit. Răspunsul, oricât ți se va părea de târziu, va sosi totuși la timp, iar liniștea sufletească o vei afla de plin numai împlinindu-l. Nu te supăra pe bieții oameni care nu văd și nu înțeleg lucrurile mântuirii și nu-i judeca pentru aceasta. Toată nenorocirea acestor oameni este că ei nu s-au născut din nou. De aceea ei nu văd, nu aud și nu simt lucrurile mântuirii și nici harul lui Dumnezeu. Nu te mira de cineva care nu vorbește cu foc despre Hristos, că nu mărturisește cu puterea Evanghelia, că pierde vremea și chinuiește sufletele predicându-le niște lucruri slabe. Toată nenorocirea acestui om este că el nu este născut din nou. Și dacă cineva nu este născut din nou, nu te mira. Nu poate. Desigur, este o mare nenorocire că oamenii se îmbată, mint, fură, ucid și fac fel de păcate. Dar nenorocirea cea mai mare este că ei nu sunt născuți din nou. Că dacă ar fi născuți din nou, ei n-ar face așa ceva. Unde nu este naștere din nou, nu poate fi nici rușine de păcat, nici cutremur față de Dumnezeu. Unde nu este nașterea din nou, nu există nici silința după o viață sfântă, ascultătoare și curată, și nici puterea iubirii binelui. Acolo nu există nici har și nici roadă duhovnicească. Acolo este totul sec, uscat, gol, chinuitor, viclean și respingător. Acolo stăpânește numai Duhul rău. Numai de la nașterea din nou începe drumul mântuirii.
Ești tu născut din nou sau nu? Dacă nu te vei naște din nou, cu niciun chip nu vei vedea împărăția lui Dumnezeu. Ioan capitolul 3, versetul 5. Domnul să-ți ajute să o vezi. Amin. Veniți, suflete chemate, cât nu-s zilele noptate, că de se închid porțile, rămân numai morțile, și de se închid căile, rămân vâlvătăile, arșița mustrărilor, plata neascultărilor. Și atunci clopotul pustiu va suna că-i prea târziu. Veniți, suflete chemate, până nu sunt închise toate, până soarele n-apune, până încă-i rugăciune, până ochii nu se închid după umbra de sub zid, până vasul cel de lut nu s-a întors din ce-i făcut, până clopotul pustiu n-a sunat că-i prea târziu. Veniți, suflete chemate, căci, iată, sunt gata toate. Pentru vina noastră mare dă Hristos răscumpărare. Tatăl haina strălucită a făcut de-i pregătită. Masa binecuvântată, iată-o gata așezată. Veniți, suflete chemate, până când vă așteaptă toate, căci când clopotul pustiu va suna, e prea târziu. Am străbătut oceanul acestei vieți de un ceas și atâtea dragi ținuturi în urmă mi-au rămas. Pe lângă atâtea țărmuri frumoase am petrecut, dar ca o umbră-s toate acum dacă am trecut. Ce cântec de ispite m-au încercat ades, ce neguri mi-au stins zarea să nu mai știu să ies, ce năluciri să-mi schimbe cuvântul ce l-am spus, dar ca o umbră-s toate acum când s-au dus. Au fost și nopți cu valuri cât munți uriași, cu urlete de vânturi și negri nori vrășmași, și sute de primejdii am înfruntat temut, dar ca o umbră-s toate acum dacă am trecut. Și astăzi, iată zorii, furtuna mi-a încetat, în zare iată țărmul atât de mult căutat, corabia voioasă mi-o îndrumă un heruvim. Ierusalime dulce, deschide-te, sosim. Înțelegerea lucrurilor duhovnicești. Împărăția lui Dumnezeu este în mijlocul vostru, a spus Mântuitorul nostru. Luca, capitolul 17, versetul 21. Ea se află în inimile sau în locurile unde este stăpân ascultat, urmat și iubit de plin Domnul Dumnezeu. Este în sufletele cu adevărat credincioase și în adunările celor cu adevărat ascultătorii de Hristos. Este în bisericile vii, care sunt sfințite și curățite de Duhul Sfânt, unde El stăpânește cu lumină și este ascultat cu smerenie de către toți copiii săi din ele. Este între cei 2 sau 3 adunați în numele lui Isus. Matei, capitolul 18, versetul 20. Este acolo unde El coboară cu dragoste și rămâne cu bucurie în cei născuți din nou, care s-au alipit de Hristos, ajungând un singur duh cu El. Așa se înțeleg lucrurile duhovnicești. Cine nu-i născut din nou, vede răul bine și binele rău, iar despre lucrarea Evangheliei și despre împărăția lui Dumnezeu și despre cei care fac parte din ele, zice că totul este rătăcire, îngustime și nebunie. Fiindcă oricine nu este născut din nou, nu poate cunoaște, nu poate primi și nu poate înțelege lucrurile Duhului Sfânt. Numai nașterea din nou poate da omului adevărata lor cunoaștere. Cât de simplu și de liniștit face Dumnezeu răsăritul și apusul soarelui, cât de frumos face El venirea primăverii și rodirea holdelor. Ce minuni sunt acestea și cât de frumos și de blând le face și le înnoiește zilnic Dumnezeu. Totuși, ele rămân mereu minuni pentru noi,
deși zilnic și repetat le vedem cu aceeași obișnuință, dar totdeauna și cu aceeași înfiorare. Cum se fac toate acestea? Nu știm, nu înțelegem cum. E taina lui Dumnezeu, dar e așa de minunat și de frumos. Cum se face nașterea din nou? Nu știm, nu există explicație. Dar se face tot atât de minunat și de frumos cum rodește pământul dacă primește sămânța în el și dacă cerul îi dăruiește ploaie. Și asta este o minune. Toate marile nenorociri, dezbinări și rătăciri au venit și vin de acolo că în lucrările duhovnicești s-au băgat oameni firești, cu vorbiri firești, cu explicații firești, cu interese firești. De aici este tot răul și haosul și astăzi. Păcatul face asta și nu versetele Scripturii, dar păcatul învinuiește Scriptura. Nașterea din nou este o taină, este convertirea, schimbarea vieții, este taina pocăinței. Nu este botezul, ci este altceva decât el. Nu toți cei botezați sunt născuți din nou. Taina nașterii din nou nu vine odată cu botezul, ci de multe ori mult în urma lui. Și la mulți nu vine niciodată. Dar ea este miezul botezului, înțelesul și împlinirea lui. Prin taina Sfântului Botez devenim membri de drept ai bisericii. Numai prin nașterea din nou, taina Sfintei Pocăințe devenim membri de fapt ai bisericii, părți vii, mădulare vii ale trupului viu al Domnului Hristos. În acest fel trebuie să se înțeleagă aici și peste tot unde este scris nașterea din nou, sensul acestui cuvânt. Prin botez am fost îngropați împreună cu Hristos, dar prin pocăință, prin nașterea din nou, suntem în credință, am înviat împreună cu El. Coloseni, capitolul 2, versetul 12. Prin botez am fost cufundați în moartea Lui, iar prin credință, nașterea din nou, ne-am unit cu El într-o înviere asemănătoare cu a Lui. Romani, capitolul 6, versetele de la 3 la 5. Adică după ce în Hristos ne-am botezat, pocăința ne este îmbrăcarea în Hristos. După cum înmormântarea este înainte, iar învierea după ea. Numai împreună cele două taine, botezul și nașterea din nou, dau dreptul la mântuire și la viața veșnică în împărăția lui Dumnezeu. Aceste două taine nu trebuie confundate una cu cealaltă, nu trebuie nici amestecate, nici despărțite. Nașterea din nou poate să vină uneori chiar și mult în urma botezului, dar trebuie neapărat înainte de moarte. Dacă Scriptura nu poate fi desființată, atunci fără ele nu este mântuire. Ioan, capitolul 3, versetul 3. După cum făptura care se naște nu este firească, ci duhovnicească, tot așa nici felul nașterii nu este firesc. Dacă scopul nașterii nu are nimic firesc, atunci nici mijloacele ei nu pot să fie firești, fiindcă cel ce se naște nu e om firesc, ci omul duhovnicesc. Totul fiind duhovnicesc, duhovnicește trebuie să fie și înțeles, pentru că numai duhovnicește se poate explica. Dacă Duhul este de natură duhovnicească și apa trebuie să fie tot de natură duhovnicească la nașterea duhovnicească. Apa este cuvântul lui Dumnezeu și nu apa pământească, apa firească. Amândoi părinții omului duhovnicesc trebuie să fie duhovnicești. Altfel nu se poate înțelege. Cei care amestecă aceste lucruri înțelegând rău se înșală amar și pe ei și pe alții. Când Mântuitorul a vorbit samarinencii despre apa pe care o dă El, că se va face un izvor viu, n-a vorbit despre apa firească, ci despre apa vie a cuvântului Său viu. Când Hristos a strigat că El este apa, nu o apă firească a înțeles El. Când a făgăduit Hristos că vor curge râuri de apă vie din inima celor ce vor crede în El, nu la apa firească se referea cuvântul Său. Deci Duhul și cuvântul dau naștere mântuitoare.
Înțelegerea adevărată este numai aceasta. Duhul lui Dumnezeu, adică puterea lui, spală inima făcând o inimă duhovnicească și nouă. Cuvântul lui Dumnezeu, adică lumina lui, spală și curăță mintea omului. O inimă nouă și o minte nouă alcătuiesc omul cel nou. Acesta este omul duhovnicesc. Domnul vorbește una, oamenii înțeleg alta. El vorbește despre lucrurile care nu se văd, iar oamenii înțeleg mereu pe cele ce se văd. Domnul vorbește despre lucrurile cerești, iar noi înțelegem mereu pe cele pământești. El vorbește despre Duh și omul înțelege despre materie. Vorbește despre cuvânt și omul înțelege mereu despre apă. Așa sunt explicate rău și înțelese rău multe din cuvintele Domnului Isus. De aceea există atâta tulburare, atâtea certuri și dezbinări în lume. Dumnezeule, te rugăm, dă ființei noastre lumina ta de sus. Dacă ești cu adevărat om duhovnicesc, atunci toate lucrurile tale vor țâșni spre înțelegerea duhovnicească și spre trăirea ei. Vei căuta să-i faci pe oameni credincioși și adevărați, nu formaliști sau extremiști. Să-i ajuți să se nască din nou din pocăința adevărată și nu numai formală. Atunci autoritatea ta se va rezema pe sfințenie și vrednicie, nu numai pe o diplomă, pe un toiag sau pe o împuternicire omenească, și Dumnezeu te va răsplăti mult. Niciun miez nu poate fi fără coajă, niciun conținut fără formă. Chiar cuvântul cel viu al lui Dumnezeu ne este dat sub forma unei cărți. Cine prețuiește cuvântul, va prețui și forma lui, cartea. Nu cartea este cuvântul, dar el este în ea. Tot așa, trupul și sângele Domnului sunt pâinea și vinul luate cu credință. Ioan capitolul 6, versetele de la 53 la 56. Nu poți prețui una fără cealaltă. Nu poți păstra miezul dacă arunci coaja lui. Nu cartea pipăită este cuvântul, dar cuvântul este chiar în ea. Tot așa, și trupul și sângele Domnului se află chiar în pâinea și în vinul luate cu credință. Nu poți prețui miezul când în același timp disprețuiești coaja lui. Cum poți spune cuiva, iubesc sufletul tău, dar trupul ți-l arunc. Unii înșiră tot felul de vorbe despre Duh, despre credință, despre viața duhovnicească, dar forma, fapta, dovada concretă a acestora le disprețuiesc și le leapădă. Tuturor lucrurilor duhovnicești, Dumnezeu le-a dat o formă concretă, adică trupească. N-a făcut el niciun miez fără coaja lui, niciun suflet fără trupul său. Formele statornicite în biserică de la începutul ei sunt mijloacele prin care ni se dă harul nevăzut, prin credință. Ca să poți trăi într-o țară, trebuie să-ți dovedești acest drept cu un act de identitate, recunoscut de legile acelei țări. Nașterea din nou, din cuvântul și din Duhul Sfânt, dovedită cu o viață sfântă până la moarte, este singurul act recunoscut de Dumnezeu, pe baza căruia vei fi primit în împărăția sa. Cum se produce nașterea din nou? Domnul Iisus n-a explicat-o, dar sufletul credincios o simte totdeauna. Cum simți vântul cu care El a asemănat-o? Vântul suflă încotro vrea și când vrea, dar nu știi nici când vine, nici de unde vine, nici încotro merge. Vine uneori încet, pe nesimțite, alteori vine pe neașteptate și dintr-o dată ca un vuiet puternic. Uneori vine tocmai din partea din care ți se pare că n-ar putea veni. Și nu vine când te aștepți și de unde te aștepți. Alteori aștepți mereu și nu mai vine. Este ca vântul pe care nimeni nu-l poate nici porni când vrea și nici opri. Nimeni nu-l stăpânește și nimeni nu-i poate pune hotar. Este nevăzut, dar mișcă moara ce face făină pentru pâinea fără de care s-ar muri de foame.
mișcă roțile pompelor care scot apa fără de care grădini întregi și câmpuri întinse s-ar usca de sete. Face să lege holdele care altfel ar rămâne fără rod și primenește aerul stătut și înveninat împrospătându-l, altfel ar fi cu neputință viața pe pământ. Asta este nașterea din nou. Așa trebuie să o înțelegem. Vine noaptea, vine moartea și tu ești pe cale. Unde oare au să se culce temerile tale? Cine o să-ți deschidă ție casa de primire când tu n-ai pe nimeni să-i fi dat iubire? Vine iarna, vine înghețul și tu ești afară. Unde o să se încălzească viața ta amară? Cine o să-ți arate milă când va fi să înghețe, când tu n-ai avut pe nimeni să-i arăți blândețe? Vine noaptea, vine moartea și tu n-ai iertare. Cui o să te rogi în clipa cea înspăimântătoare? Cine o să te mântuiască în a ta căință, când tu n-ai acum spre Domnul nicio pocăință? Vai ție, Betsaida, vai ție, Horazim, vă plângem cu durere și jalnic vă privim. Dacă în Sidon vreodată și în Tir s-ar fi făcut minuni ca în voi, acestea în plâns ar fi căzut. De aceea în judecata cea mare de apoi, mai bine o să fie de ele ca de voi. Și vai, Capernaume, și ție tot atât, căci până la locul morții de veci te-ai coborât. Dacă Sodoma însăși vedea ce-ai văzut tu și-ar fi lăsat păcatul și-ar mai trăi și acu. De aceea în judecata cea ultimă și grea, mai greu va fi de tine cu mult decât de ea. Mai vai decât de ele mă tem că e de noi, cei ce trăim acum ca în zilele de apoi. Că nicio altă lume de oameni n-a văzut minunile de care știam și n-am crezut. De aceea în judecata cea crâncenă de apoi, mai vinovați ca toate, mă tem că vom fi noi. Împreună lucrătorii cu Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu este sămânța, harul lui Dumnezeu este ploaia. Sămânța noi trebuie să o semănăm, ploaia Dumnezeu o dă. Sămânța depinde de noi, ploaia nu. Principalul este ca ploaia să afle sămânța în pământ. Principalul este ca Duhul să afle cuvântul în mintea și în inima oamenilor. De aceea noi trebuie să propovăduim cuvântul neîncetat. Aceasta depinde de noi, după cum semănatul grâului depinde de plugar. Mărturisirea Evangheliei depinde de noi, revărsarea Duhului însă nu. Asta depinde de Duhul Sfânt. Dacă noi ne facem lucrul nostru și îl face și Domnul pe al Lui. Punerea seminței în pământ depinde de plugar, revărsarea ploii însă nu, ci de Dumnezeu. Datoria plugarului este să-și facă lucrul său la timp, pentru ca atunci când Dumnezeu va aduce darul ploii, sămânța să fie pusă. Ploaia să găsească sămânța totdeauna semănată. Tot așa, vestirea Evangheliei este datoria noastră și trebuie noi să o facem la timp și ne la timp, pentru ca oricând va voi harul lui Dumnezeu să trimită ploaie cerească, revărsarea Duhului Sfânt să afle cuvântul lui Dumnezeu în inimile oamenilor și să facă rodirea lui, adică nașterea din nou. De multe ori, în vremuri secetoase, sămânța așteaptă în pământul uscat timp îndelungat, fără să încolțească până vine ploaia. Tot așa, de atâtea ori se mărturisește în unele locuri cuvântul lui Dumnezeu ani de zile, fără să se vadă încolțind și răsărind niciun fir duhovnicesc, niciun suflet născut din nou. Dar când vine ploaia cerească, revărsarea Duhului Sfânt, dintr-o dată se vede minunia, dintr-o dată răsare pe întreg locul. Noi suntem împreună lucrători cu Dumnezeu.
1 Corinteni, capitolul 3, versetul 9. Partea noastră de lucru trebuie să fie făcută întâi. Dumnezeu așteaptă întotdeauna după noi. Lucrarea Domnului este totdeauna după lucrarea ucenicilor săi. Întâi vine sămânța, apoi ploaia. Întâi apa, apoi Duhul. Întâi cuvântul, apoi harul. Lucrarea harului vine totdeauna în urma auzirii cuvântului. Romani, capitolul 10, versetul 17. De aceea, noi trebuie să fim mereu niște semănători harnici ai cuvântului sfânt. Semănătorul rareori așteaptă după ploaie, dar ploaia mai totdeauna așteaptă după semănător. Voi niciodată n-ați așteptat după Domnul, nici când i-ați cerut, nici când l-ați rugat, nici când i-ați lucrat. El a fost mereu la timp cu lucrarea lui. O, dacă am fi și noi așa! Toți cei cu care s-a petrecut minunea nașterii din nou n-o pot explica. Îți dai seama de toate lucrurile dinainte și din urmă, dar de clipa aceea, de harul acela, de vuietul acela, nu poți. Căci nu vine nici când vrei, nici cum crezi, ci vine pe neașteptate, la fiecare deosebit în afară, dar la fel în lăuntru. Credința în Dumnezeul cel nevăzut, în viața cea nevăzută, în viitorul cel nevăzut, trebuie să pornească de la cele ce se văd. De la lucrurile mici, mărginite, omenești și vremelnice trebuie să ajungem la înțelegerea și apoi la cunoașterea celor mari, nemărginite, cerești și veșnice. Romani, capitolul 1, versetele de la 19 la 22. Cunoașterea lui Dumnezeu trebuie să pornească de la tot ceea ce înconjoară pe fiecare om. Când omul nu vrea să asculte graiul atât de limpede al lucrurilor firești, pământești, materiale, cum să poată el auzi glasul celor cerești? Când nu înțelege mărturisirea celor de pe pământ și predica lor, cum să poată înțelege ceea ce este mai înalt, mai greu și mai adânc, adică mărturisirea celor cerești? Cele din afară vin întâi, apoi cele dinăuntru, cele firești, apoi cele duhovnicești. Nu poți face parte din biserica de sus dacă n-ai făcut parte din ceea de jos. Fiecare va învia în mijlocul cetei sale, deci împreună cu biserica și adunarea sa, în care l-a născut și l-a așezat Duhul Domnului în viața lui pământească. 1 Corinteni, capitolul 15, versetele 22 și 23. Dar unde și cum vor fi cei care s-au rupt de biserica și de adunarea lor? Cei care au părăsit credința lor dintâi, adică pe cea adevărată. Ei vor fi ai nimănui, ca cel ce și-a trădat părinții. Dacă îngerii sunt cete și dacă pe pământ sunt familii rânduite de Dumnezeu, înseamnă că și duhovnicește toți și fiecare trebuie să rămânem ascultători și credincioși acolo unde am fost așezați de la început, rodind și biruind. 1 Corinteni, capitolul 7, versetul 17, capitolul 7, versetul 24 și Efeseni, capitolul 3, versetul 15. Pe cine nu înțelege aceste lucruri și nu vrea să le primească ascultător și rodnic, Domnul nu-l socotește vrednic de descoperirea celorlalte adevăruri și mai mari. Cunoașterea acelora este condiționată de ascultarea și trăirea acestora. Cine este necredincios în cele mici, cum să-i se încredințeze cele mai mari? Luca, capitolul 16, versetele de la 10 la 12. Poți fi înăuntrul creștinătății de nume. Poți fi chiar înăuntrul unei biserici, ca organizație, poți fi chiar și înăuntrul unei comunități credincioase, ca număr. Dacă n-ai nașterea din nou, dacă n-ai viața curată, dacă n-ai părtășia ascultării de Dumnezeu, ești afară de Hristos. 2 Corinteni, capitolul 5, versetele de la 1 la 3. Și nu vei putea intra în cer. Nu te vei putea sui acolo. Dar dacă ești în El, tu chiar ești în cer totdeauna. Tot așa trebuie să fie înălțat și Domnul nostru Iisus Hristos, cum a fost înălțat și șarpele. Măcar așa,
să fie înălțat Hristos în locul șarpelui prăbușit pe totdeauna din toate inimile noastre. Măcar cât a fost șarpele trebuie să fie înălțat acum Hristos, în noi și între noi. Să fie slujit Hristos de către noi toți, măcar cu atâta parte de viață cu câtă l-am slujit pe Satana, măcar cu atâta râvnă cu câtă am slujit lumea, măcar cu atâta dragoste și stăruință cu câtă am slujit păcatul. Dar mulți față de șarpe au fost harnici, dar față de Hristos sunt atât de leneși. Ce răsplată să primească aceștia? O, dacă i-ar fi dată lui Hristos măcar atâta parte din averea noastră, din munca noastră, din pâinea noastră, din trupul nostru, din talentele noastre, din darurile noastre, câtă i-am dat șarpelui, păcatului și lumii, cât de repede ar fi tot pământul plin de slava Domnului. Trebuie să fie înălțat Hristos în fața tuturor sufletelor, cât mai puternic și de către toți slujitorii săi, pentru ca, nefiind altă mântuire pentru nimeni decât cea adusă de El, nimeni să nu fie în necunoștință de acest lucru și nimeni să nu se înșele cu privire la acest adevăr. Să facem cu toții aceasta cu cea mai mare putere și grabă, căci ziua venirii sale este aproape. Fiindcă mulți propovăduiesc, dar nu limpede, mulți învață, dar nu adevărul, mulți cred, dar nu ce trebuie, iar cine nu crede în Hristos așa cum trebuie, poate să creadă orice vrea, nu îi va folosi la nimic. 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 2 și 2 Ioan, versetul 8. Viața veșnică nu se capătă decât prin Hristos și prin credința cea adevărată în El, așa cum ne-a fost vestită de înaintașii noștri și așa cum a fost trăită de sfinții bisericii sale vii. Evrei, capitolul 11, versetele de la 33 la 40 și capitolul 13, versetul 7. Nu disprețuiți niciodată pe niciun suflet credincios, oricât de umil și de neștiutor ar fi el, nici chiar pe cel mai lipsit de înțelepciune, căci oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Romani, capitolul 10, versetul 13. Dacă credința lui în Domnul este puternică și dacă rămâne cu o inimă hotărâtă alipită de Domnul până la sfârșit, un astfel de om simplu și neștiutor va fi mântuit înaintea multora care s-au îndoit în fața Domnului. Matei, capitolul 8, versetele 11 și 12. Sau în fața morții. O, veacurii de dinainte și veacurii din urmă, priviți la clipa aceea în care s-a împlinit, cutremurător și înfricoșat de măreț, moartea lui Hristos și învierea lui, evenimentul care v-a luminat și v-a uimit. În el s-a realizat mai mult decât ce-ați nătăștuit și ce-ați crezut voi. Creatorul își răscumpăra creațiunea cu propria sa viață. O, oameni ai tuturor veacurilor, priviți la omul Dumnezeu, care e mai măreț decât voi toți împreună și care se dă în locul vostru al tuturora împreună, fiindcă prețuiește nespus mai mult ca voi toți. O, miliarde de păcătoși mântuiți sau pierduți, din ceruri și până în iad, de la început și până la sfârșit, de dincoace și de dincolo de Hristos. Priviți la jertfa aceasta mai înaltă decât toți munții tuturor păcatelor noastre, căci El le-a descoperit pe toate și pe totdeauna cu strălucirea sa. O, univers nemărginit, privește la locul unde acela prin care tu ai fost creat îți spală fața murdară de păcatul omului și de păcatul lui Satana, curățindu-te cu unicul sânge în stare să te spele, sângele lui. Păcatul săvârșit de creatură îl ispășește Creatorul, fiindcă numai El îl poate. Trece vara, trece toamna, cum trec toate cele, fericit cuvântul care n-a tăcut prin ele, fericit acel ce-și ține legământul dulce, ori și câtă apă trece, piatra nu se duce. Trece frunza, trece iarba, toate strecătoare, fericită e iubirea una până moare,
Fericit acel ce oriunde are aceeași limbă, ori și cât se schimbă norii, cerul nu se schimbă. Trece vântul, trece valul, treacă toate, numai dragostea și ținta fie-mi neschimbate. Împletirea lor să-mi fie veșnica răsplată. Vecii trec, dar fiii vieții nu trec niciodată. Să nu treci cu vederea nimic din jurul tău, să ajuți la tot ce-i bine, să lupți cu tot ce-i rău. Să spui doar adevărul, cu atât mai mult atunci când însuți tu ai să suferi sub sfintele-i porunci. Să nu-i uiți niciodată pe cei nedrept loviți, viața să ți-o dărui, dar ține ce promiți. Să-ți simți alături, frații, iar ei pe tine așa, tu una cu a lor țintă, ei una cu a ta. Să simți că mărturia atunci doar poți să o ai când tu pe ai tăi cu tine îi duci frumos spre rai. Viața ta legată de ai tăi s-o simți mereu, atunci, doar atunci îl ai pe Dumnezeu. Singurul mântuitor este Hristos. Numai mărimea jertfei dată de Hristos poate arăta mărimea nelegiuirii făptuite de oameni, ca și mărimea dragostei Tatălui Ceresc, dragoste care singură a putut să întreacă nelegiuirea atât de mare pe care o și răscumpără. Atât de mult a putut iubi Dumnezeu lumea. Lumea aceasta în care eram și tu și eu robi vânduți păcatului. Romani, capitolul 7, versetul 14. Ce mult a putut iubi Dumnezeu lumea! Dar Dumnezeu, pentru dragostea cea mare, a ales calea jertfei și ispășirii sale în locul nostru, primind asupra sa toate păcatele lumii, ca și cum ar fi fost săvârșite de El. S-a supus de bunăvoie dreptei pedepse a dreptății, prin care trebuia ispășite toate acestea. Și le-a ispășit. O, ce mult ne-a iubit pe noi Domnul Iisus! Dar atât de mult este și o măsură, o limită, un hotar. Atât de mult a iubit, mai mult de atâta nu. Celui care nu va voi să asculte de Evanghelia aceasta a lui Dumnezeu, celui care nu vrea să-L primească pe acest Iisus ca pe singurul său Domn și Mântuitor, celui care disprețuiește bogățiile acestea ale bunătății și îndelungii lui răbdări, sau celui care păcătuiește cu voia după ce a primit cunoștința adevărului, pângărind sângele cu care a fost sfințit și batjocorind pe Duhul Harului, Evrei capitolul 10, versetele de la 25 la 29, 1 Petru capitolul 3, versetul 17 și Evrei capitolul 2, versetul 3, aceluia nu-i mai rămâne nicio jertfă pentru păcatele lui, ci numai negura unui întuneric veșnic, Iuda 13, și nici nu merită altceva. Iisus, de când a venit, cât timp a fost pe pământ și până în ziua de astăzi, El, Fiul lui Dumnezeu, a căutat numai să mântuiască lumea. Vestea Evangheliei este vestea cea bună, pentru că aduce mântuirea, nu judecata, aduce iertarea și nu osânda, aduce răscumpărarea și nu condamnarea fiecăruia și a tuturor. Cât de vinovat va fi acela care nu-L primește pe Dumnezeu acum? Pentru ce mergi tu între oameni? Ca să le vezi necazurile sau ca să-i osândești pentru că le au, învinuindu-i? Pentru ce te apropii de suflete? Ca să le vezi rănile și să le mângâi sau ca să le vezi scăderile și să-i judeci? Pentru ce trăiești în lume? Ca să ajuți la mântuirea ei mai curând prin credința ta sau să grăbești pieirea ei prin stricăciunea din tine? Du-te, apropie-te și trăiește numai pentru Isus. Noi nu trebuie să judecăm pe nimeni niciodată, căci dacă îl judecăm pe un suflet care crede, îl judecăm pe unul care nu va mai fi judecat de Dumnezeu. Ioan capitolul 5, versetul 24 și Romani capitolul 8, versetele 33 și 34. Atunci judecata noastră, venind totuși, va fi o judecată nedreaptă,
și știm că oricine judecă pe nedrept va fi osândit de Dumnezeu. Dacă îl judecăm pe un suflet care nu crede, îl judecăm pe unul care a și fost judecat și a și fost osândit. Judecându-l și osândindu-l și noi pe deasupra după ce el a fost odată judecat și osândit după dreptate și deplin de către acela care este negreșit, atunci judecata noastră vine pe deasupra și iarăși este nedreaptă. Și știm că oricine judecă pe nedrept va fi osândit de Dumnezeu. Nu judecați ca să nu fiți judecați. Nu atât pentru păcatele lor vor fi judecați oamenii, căci pentru păcatele lor a fost osândit și judecat Mântuitorul Hristos, ci oamenii vor fi judecați pentru necredința lor în Isus, pentru împietrirea și pentru nepăsarea inimii lor, care n-a vrut să primească mesajul ceresc, solia marii iubiri dumnezeiești, jertfa răscumpărătoare a lui Hristos, care li s-a adus cu atâta îndurare și preț. Nesocotind darul lui Hristos, disprețuind cuvântul și jertfa sa, lumea a batjocorit autoritatea Dumnezeului veșniciei, sfidându-l. Pentru această uriașă fără de lege, chiar și cei care vor fi judecați vor cunoaște că Dumnezeu n-a fost nici nedrept, nici răzbunător față de ei, osândindu-i. Căci în clipa aceea vor vedea cu adevărat ce mare rău au făcut nesocotindu-l. Câtă vreme nu există o poruncă, nu există nici călcarea ei. Câtă vreme nu-i drum pe undeva, mergi pe unde vrei, fără teamă. Câtă vreme copilul este fără pricepere, nu-l judecă nimeni când face răul. Nu cunoaște, este dezvinovățit. Tot așa, câtă vreme omul n-are lumină, nu-i judecat că umblă în întuneric. Dar în măsura în care capătă lumina, în măsura în care îi vine mintea, omul devine răspunzător pentru căile sale și pentru faptele lui și va purta urmările acestora. Când omul are deplină lumină asupra lucrurilor și are cunoștință despre posibilitatea și libertatea lui de a alege între a face un lucru și a nu-l face, atunci el poartă deplina răspundere pentru fiecare pas al său. De când Domnul i-a dat omului cunoștința care să-l înștiințeze, mintea care să-l călăuzească și voința liberă care să-l facă în stare a alege, răspunderea pentru faptele acestuia rămâne întreagă numai asupra sa. Tocmai în aceasta stă vinovăția omului și a omenirii, că deși a avut toată lumina cuvântului sfânt și a voii lui Dumnezeu, totuși n-a ascultat nici de înștiințările sănătoase ale conștiinței lui, nici de călăuzirea minții sale, nici de îndemnul inimii curate ca să iubească lumina lui Dumnezeu și să umble în ea, ci dimpotrivă a iubit voia întunericului, călăuzirea nebuniei și îndemnul păcatului. Vai, oricui face așa! Omul are de la Dumnezeu cel mai mare dar, voința liberă. Voit omul face și voit nu face. Dar păcatul omului stă tocmai în asta, că folosește acest mare drept și unică însușire spre rău și nu spre bine. Iubește voit întunericul și nu lumina. Se târăște voit spre băltoacele păcatului și fuge voit de înfrânare și sfințenie. Își strică voit mintea cu închipuiri și gânduri rele. Își umple voit inima cu spurcăciuni. Își întinează voit cugetul cu nelegiuiri și își sugrumă voit conștiința până când nu-l mai mustră ca să poată trăi liniștit în păcate. Aceasta este și vinovăția și osândirea omului. Judecata ta, în primul rând, ți-o faci tu însuți, arătându-ți tu însuți ție cum ești înăuntrul tău, prin tine însuți, de fiecare dată când faci păcatul. Te ticăloșești cu voia și te primejduiești conștient, fiindcă te ascunzi când faci nelegiuirea. De aceea este drept să o și spășești de plin. Prin alegerea pe care omul o face între ceea ce știe că este bine și ceea ce știe că este rău, el își arată mereu lui însuși ce este și, alegând liber calea faptei,
omul se dovedește în fața propriei sale conștiințe ce este și tot el își alege astfel și urmările faptei sale. Nu lui Dumnezeu îi arată, căci el îl cunoaște, ci lui însuși, care avea numai păreri bune despre sine. Alegând voit păcatul, omul își respinge voit sfințenia. Alegând voit să fie fără Dumnezeu aici, voit își alege să fie și în cealaltă existență fără el. Omul, singur alegând asta, singur s-a judecat astfel și când se va duce în iadul pe care conștient și l-a ales, va simți îngrozit că, într-adevăr, acolo îi este locul pe care singur, voit și conștient și l-a ales trăind. Ce trezire înspăimântătoare și prea târzie va fi asta! Cine urăște lumina face răul și își face rău el însuși. Hristos fiind lumina, oricine îl urăște pe el face răul. Chiar când ar zice că el îl iubește pe Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, este lumina. Deci oricine urăște Biblia face răul. Biserica cea vie și lucrătoare a lui Dumnezeu este lumina. Deci oricine îi urăște pe credincioșii adevărați face răul. Hristos fiind lumina, oricine iubește ce este al lui, iubește lumina și trăind în ea devine fiu al său. Învățătura este lumină, mustrarea este lumină, credința este lumină. Nu le urâ pe acestea niciodată. Iubește Biblia, căci ea te învață. Iubește părinții, căci ei te mustră. Iubește-i pe frați, căci ei te ajută. Cine iubește lumina devine floare, devine rod, devine cântec. Cine urăște lumina devine râmă, devine bufniță, devine gunoi. Va fi vai de sufletul tău când Biblia nu te mai învață, părinții nu te mai mustră și frații nu te mai caută. Ce liniște amenințătoare e parcă peste tot ce-i sus. Nici frunzele nu dau un foșnet, nici stele printre neguri nus, nici vietățile nu mișcă, nici vântul nu clintește un spin, ci totul parcă de un cutremur și o neagră presimțire-i plin. Rămâi statornic la veghere, străjerule pe ziduri pus. Adaugă-ți candelei oleiul, mireasa mirelui de sus. Stați mai cu grijă lângă poartă, ispravnici buni, așteptători. Prin aer parcă trec primeștii, prin suflet parcă trec fiori. În noaptea asta poate un fulger să strălucească orbitor și un trăsnet să dărâme cerul peste trecut și viitor. Și tot ce va rămâne-i numai un veșnic cânt sau veșnic vai. Trezește-te îngrozit și alegeți, căci numai clipa asta ai. Ce frumoase-s toate pentru cel al lui Hristos. Și trecutul și prezentul duc spre un viitor frumos. Și durerea și iubirea sunt de același preț divin, izvorând din cele duse către cele care vin. Hristos, mirele iubirii, îi e cel mai îndrăgit. Prin el Duhul lui trăiește neînfricat și strălucit. El, viteazul sol al crucii, biruiește timpul frânt, cu cât moare mai de tânăr, are un nume și mai sfânt. Știu trăi numai cei vrednici, știu muri numai cei sfinți. Anii duși spre nemurire sunt cei rodnici și fierbinți. Fii lumină, fii cântare, fii viteaz și mori frumos, numai astfel vei fi vrednic de părinți și de Hristos.